Urmează pe canalul Minimax. Urmează publicitate. Hero 100! Începe concursul! Ei sunt luptătorii! Sopăilă față de stafie, Lin Chung. Eroii luptă contra răufăcătorilor. E rei cel tare, lovește tare și doboară-ți adversarul. Fii cel mai bun și câștigă cartonașele regelui animalelor. Primul escadron în formație. Du lupta la următorul nivel cu arena de luptă Citadel. Lansează-ți eroi în luptă deschisă. Cazi, lovește-te, luptă! Cumpără-ți acum luptătorii și arena de luptă Citadel. Fiecare se vinde separat. Wow! Priviți grozavele și incitantele Bidos, mărgelele care se unesc ca prin magie când le pulverizați cu apă. Doar faceți modelele, pulverizați-le cu apă și se unesc ca prin magie. Uite ce-am făcut! Nu vă trebuie căldură, lipici și nu faceți mizerie. Bidos au multe stiluri și culori grozave și vă puteți crea chiar propriile forme tridimensionale. Vizitați www.bidosbeats.com pentru mai multe informații. Bidos! Acum de la mus! Răspunde în forță celei mai mari provocări, cei mai tari 10 extraterestri Ben, colecția de figurine extraterestre, figurine perfect articulate cu propriile discuri ADN care se conectează la incredibilele discuri extraterestre Ultimatrix. Introdu discul în Ultimatrix pentru a obține sunete și efecte de lumini extraterestre. Răspunde celei mai mari provocări cu cele mai tari 10 figurine Ben și discul extraterestru Ultimatrix. Acum doar de la Pic Toys. Ați urmărit publicitate. Urmează o recomandare. Metalul, apa, copacul, focul și pământul au fost frați odinioară. Apoi a venit un războinic necruțător și a schimbat totul. Maestro Strop, în fiecare zi pe canalul Minimax. Există un loc unde sunt atâtea linii ferate, și în insula Ceții. Și în altă parte are un loc unde sunt toate șinele. Calea este ca un leagăn, iar podul de cale ferată arată de parcă ar fi fost construit din frânghie pe stâlp de scândură, iar aici este simplu. Dar toate acestea nu pun nici cea mai mică problemă lui Thomas și prietenilor săi, care sunt veseli în toate împrejurimile. Thomas și prietenii săi în fiecare zi pe canalul Minimax. Ați urmărit o recomandare.